uitați-vă ce descoperire am făcut. Și astea sunt niște folii alimentare pe care le folosești în loc la folia tipică de aluminiu și cea din plastic. Sunt naturale și biodegradabile. Așa arată de aproape și ele sunt acoperite cu ceară de albine. Și vreau să vă arăt rapid cum le folosesc pentru că mi se par foarte tari. Îmi tai o felie de lămâie ca să mi-o pun în apă. Yummy. Și ca să nu pun lămâia așa în frigider să se strice, o să o învelesc în această folie, care înainte să o folosești o încălzești foarte, foarte bine în mâini. Și acum doar o să învelesc lămâia foarte, foarte bine în folia alimentară. Auziți ce sunet satisfăcător? Și folia asta stă fix așa cum o modelez. Data viitoare când o să-mi tai lămâie pentru apă, o să am o lămâie la fel de fresh ca atunci când am tăiat-o. Hai că sunt pe grabă să plec de acasă, dar vreau să vă mai arăt înainte un hack cu folia. O să o fac așa în jumate. După împătur odată lateralele așa și le mai împătur odată. Fac fix la fel și pe partea cealaltă. Și acum am creat ca o pungă în care pot să-mi pun chestii. Și eu mi-am tăiat niște măr pe care o să-l iau cu mine. După ce am pus felie de măr în pungulița asta creată de mine, o să o îndoi odată și sus. Și gata, uitați-vă cât de tare. Efectiv, nu cad și stau aici. Este și mai sănătos să folosești ceva natural decât atâtea plastice.